și ăsta, dar mai bine. Arbitru. Hai. După voi. Bravo băieții! Atent! Hai, Andrei, hai, Andrei! Da. Mai ușor pasul, Darius. Bună încercarea, mai ușor pasul. Stai aproape, Andrei, că fuge rău. Andrei. Dă-o mai în față, dă-o mai în față, dă-o mai în față un pic. Mișcă-te, Darius, pleacă, Edi. Pleacă, Edi. Așa. Tu, Andrei, totul. Totul. Mai departe, e simplu. Matei, e mingea. Bravo, Artur. Bravo, Artur. Coboară, Darius. Coboară. Nu lângă adversar. Așa, Andrei, stai aproape de el. Da, Andrei, bravo. Bravo. 1 la 1. Bravo, Edi. Da. Hai, Darius, repede. Dă-i-o. Atent la preluare, Edi. Da. Hai departe, Darius. Bravo, Artur. Bravo, Artur. Hai, Nico, sus. Hai, Nico, hai, Nico, hai, Nico. Artur, ești bine? Artur. Tu bazi, Nico, ia-l. Lângă om, Darius. Arbat, fugi în careu. Nico! Om aici, om aici. Bravo, Darius. Andrei, Andrei, hai Edi. Hai, Edi. Bravo, Edi. Bravo. Vrei să nu plece, Andrei? Simplu, Artur, da? Tu, Artur. Hai, Andrei, joc. Hai, Edi. Tu, Matei. Matei, mă, prinde mingea. Haide, pune mingea la centru, nu e nimic, Matei. Haide.
Hai, Matei, poți să ieși mai hotărât sau poți să o prinzi, da? Hai, nu-i nimic. Bravo, Artur. Mai repede trebuie să ajungă acolo. Da, Andrei, ei au. Mingea e la noi, ai coborât prea mult. Bravo, Artur. Simplu. Bravo, Artur. Hei. Bravo, Artur, bate, pune mingea jos și bate. Hai, Edi. Ești la pas, Darius. Hai, Darius. Părește nimeni acolo. Atent, da, Artur, acolo. Bravo, Artur, aproape, Artur, aproape. Hai, Edi. Mamă, dar ce mingile astea, bă, băiatul, bă. Da, bravo, bravo. Au de poartă. Da, hai, hai, Matei, hai, Matei. Nico, spatele tău ca aur. Arvat, ataci mingea. Noua dreaptă. Ia vezi, Edi. Luca, scundai. Urcă, Edi. Da, coboară, coboară, Andrei, coboară, Andrei. Bravo, Edi. Joacă mai repede, Noa. Ia vezi, ia vezi. Edi. Edi. Fii atent la omul ăsta, că pleacă mereu. Nico, dă-te mai înapoi, dă-te pe la pat. Dă-te mai înapoi, Nico, spre margine. Da, bravo, bravo. Hai, Andrei, hai, Andrei, hai, Andrei. Da, coboară cu el, Artur. Artur, rămâi aici. Hai, Darius. Hai, Darius. Da, bravo, Darius. Ia vezi, Andrei. Andrei, pleacă. Coboară, coboară. Coboară, Andrei. Hai, Darius. Hai, Darius. Da, bravo, copii, bravo, e bine, bravo. Edi, lasă Jean-Pierre ăla. Hai, Edi, hai, Edi, tu. Bravo. Hai, Edi. Andrei, ușor. Bravo, Edi. Da, coboară, Darius, coboară, Darius, coboară, coboară. Da, bravo, copii. Da, vezi, Andrei, vezi, Andrei. Da, bravo, Edi, foarte bine, Edi. Lasă Jean-Pierre, Edi, și joacă. Da, bravo, Darius. Bravo, bravo, copii. Mai departe! Ține-o la tine, Edi, oprește, nu mă lăsa să treacă mereu. Da, coboară, Andrei. Hai, Andrei, haide. Coboară, Andrei, mai mult. Hai, Andrei, hai, Andrei, hai, Andrei. Bravo, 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 Andrei. Da. Hai, Andrei. Poți să o prinzi, Matei. Urcă. Hai, Edi. Bravo, Andrei. Bravo, bravo, copii, e bine, e bine, e bine. Hai, Edi. Tu, Edi. Simplu, Artur. Vei ce mai poți să faci. Du-te! Hop. Dă, bravo. Da. Darius, trebuie să stau între Artur, cu fața între Artur și poartă. Da, bravo, bravo, Artur.
Hai, Andrei, hai, Andrei, hai, Andrei, nu se întoarce, Andrei. Hai, Andrei. Da, Darius. Da, vine încercare, haide, haide. Bun din prima. Da, stai aproape, Andrei. Haide. Bravo, Artur. Hai, Darius. Bravo, Edi. Și... Bravo, Edi, bravo! Bravo, copile, bravo! Da, Darius, foarte bine, Darius, bravo, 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 Edi. Bravo, Edi. Hai, băieți! Da, Andrei, Da. Andrei, Andrei! Hai, Edi, prea ușor, prea ușor! Hai, Andrei, hai, Andrei! Uită-te! Hai, Nico, așează! Hai, Edi! Bravo, Matei, bravo! Hai, Andrei, bravo, bravo, continuă, Andrei! Da, foarte bine, bravo! Da, Edi rămâne acolo sus. Centru, Edi, acolo, centru, Edi, centru. Acolo. Hai, Andrei. Du-te, mă, Andrei, lângă ăsta aici. Bravo, Darius! Hai departe. Bravo! Hai, Edi! Bravo, bravo, Edi, bravo, bravo! Bravo, Darius, bravo, Artur! Bravo, Andrei! Hai, Darius! Ah, Darius! O preluare! Da, bravo, Andrei, l-ai văzut foarte bine, bravo! Bravo, copii, e bine! Hai, Edi, prea ușor, Edi! Hai, Andrei! Hai, Andrei, minge, Andrei! Bravo, Artur, bravo! Vezi să nu plece Edi, Edi, Edi! Da, da, hai, Edi, că-l iei! Hai, Edi, că-l iei! Da, nu ataca portarul, rămâi pe loc! Hai, Edi, hai, Edi! Bravo! Darius! Ăla e omul tău, Darius! Da, dă mâna cu el, dă mâna cu el, Darius. Darius, dă mâna cu el. Da, n-a vrut. Nu a fost cu intenție, Da, du-te în zid. Darius, fața mea. Du-te din zid. Andrei, mergi zid. Mergi zid, Andrei. Andrei! Hai, Darius, ia-ți-o. Așa. Hai, Matei. Bravo, bravo. În spate, om în spate. Da, hai, Edi. Bravo. Cu fața. Perfect. Continuă, Arvat, că e al portarul! Hai, ți-a dat-o, Andrei, bravo. Bravo, Andrei. Bravo. Invers. Capul sus. Bravo! Bravo, copii, bravo, bravo. Andrei! Andrei, hai un pic la mine. Hai, Filip, tare în careu, Filip. Hai, Darius, viteză. Hai, Filip, hai, Filip. Bravo. Du-te de văzut că parcă... Așa, Filip, lângă el. Nico, intră printre ei! Da, vezi să nu plece. Mă, pe tot terenul! Arvat! Ia uite, Edi aici, bravo. Uită-te! Bravo, Darius. Pleacă, pleacă, Edi, pleacă. Saltare! Hai! Bravo, bravo, Edi, bravo, bravo, copii. Bravo, Darius! Hai, bate tare în careu, Filip. Da. Artur, da, Artur, zici foarte bine, Artur. Bravo din prima, bravo! Simplu. Bravo, coboară, Filip. Da, coboară, Filip. Da, Darius, bravo, Darius.
Da, sus, Artur, mai sus un pic, Artur. Tu, Edi. Hai, Filip, singur. Bravo, Filip. Hei, Capul sus. bravo. Da, bravo, bravo, Filip. Haide Coboară, aici, coboară. Să nu treacă mingea pe lângă tine. Haide, Filip, acolo. Da, bravo, copii, e bine, e bine, bravo. Hai, Edi. Singur. 1-1. Simplu, bravo, Artur, bravo. Coboară, Filip, coboară. Hai, Darius, cu om acolo. ține. Filip, aici. Bravo, noi avem, bravo, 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 Filip. Hai, Filip. Bravo, copii. Da, uite-l pe Edi. Și Lasă paseze. Și sus! Bravo! Și Matei! Bravo! Simplu! Bravo! Bravo! Mâna, mâna! Bravo, Filip! Ieși în el! Haide! Bravo, Matei! Bravo! Edi, urcă, Edi, mai sus. Calm. Hai, Arbat! Domnii, vezi că lași pe ăla liber. Bravo, Artur! Edi, stai sus, Edi. Auzi, mai lasă. Hai, Filip! Hei! Și... Bravo! Bravo, Filip! Bravo, băieții! Bravo, bravo, Filip! În a doua repriză. Mamă, Filip, ce bun ai Da, Filip, foarte bine, Filip, bravo! Da, doar Edi, doar Edi! Filip, Hai, Edi! Filip, ai om stânga. Hai, Edi! Hai, Edi. Nu iese. Da, bravo, bravo, copile, bravo, bravo! Edi. Da, stai aproape! Filip, omul Filip. Da, Artur, acolo, Artur. E bine, Artur, unde stai, Ce foarte Darius? bine. Da, hai, Filip. Da, vezi, Darius, Darius, Darius. Hai sus, Artur. Hai, Artur, că ești puternic. Hai sus. Da, nu nimic, Artur, a fost bine, foarte bine. Da, Darius, Darius, mai aproape acolo, da? Hai, mai atent acolo, foarte bine. De ce mă duc jos când am mingea acolo? Da, bravo, Artur. Hai departe. Ei, Întoarce, nu întorci? Nu întorci. Edi, urcă cu mingea un pic sau poate stânga-dreapta. Haide, mai mult curaj. Da, Filip coboară. Hai, Edi. Hai, Edi, hai, Edi. Da, bravo, bravo, copii. Simplu, simplu. Bravo, Artur. Urcă, dă-i-o. Bravo. Hai, Filip. Bravo. Da, bravo. Bravo, Filip. Bravo, bravo, Darius. Bravo, Filip. Ia vezi, domnul în spate. Da, Filip. Da, Filip. E bine, e bine. Bravo, bravo, Filip. E bine, Filip, bravo. Hai, Edi. Da, omul în spate. Da, Filip. Și... Hai, Edi, dă tare, Edi. Care la poartă, haide. Ia vezi, Artur. Ia vezi, Artur. Hai, Edi, hai, Edi, nu mă întorc în spatele, Edi. Câte ne mai trebuie? Hai, Edi, hai, Edi. Hai, Darius. Simplu. Simplu, Artur. Da, bravo, bravo, noi avem.
Luca, omul tău! Luca, omul tău! Hai, Edi! Hai, ți-a dat-o, Edi, ți-a dat-o! Hai sus, Filip! Calm! Ai răbdare! Bravo, bravo! Hai, Edi, hai să dăm gol, Edi! Darius! Răbdare! Darius! Vino! Ia uite, Filip! Pleacă, Artur! Artur! Filip! Nu mai merge acum, nu mai merge, Artur! Trebuie să vin înapoi! Da, Edi! Bravo, Edi! Hai, Darius! De jos, Darius! Nu mai comenta! E singur, pleacă, Edi! Calm, singur! E incredibil! Hai sus, Darius! Bravo, Matei! Lasă-l să joace! Hai, Edi, atent! Lasă-l să joace, Vlad! Bravo, bravo, Edi! Hai, mă, Edi, către față! E singur, Filip! Da! Uite, Filip, aici sunt treacă. Intră unde e liber! Nu treacă minge aici, Filip. Hai, Darius, așa, Darius. Da, Darius, foarte bine, Darius, ești. Ești bine, Darius. Nico, uite-ți pe poartă, domnul intră pe spate. Hai. Hai repede! Bine! Da, bravo, Matei, bravo, bravo. Da, Filip. Bravo, ai încercat bine, Artur, bravo, Filip. Da, e bine. Tu bați, Darius. Uite, Edi. Uite, Edi. Uită-te, Nico, uită-te! Hai, uite aici. Edi. Nu mai lăsa pantenului să intre când cade copilul de jos. O să chem asistentă, ori ridice. Bine. Nu mereu. Când domnul asistentă stă aici și vine. Da, așa. N-are niciun lucru. Hai, vede. Câte ocazii ne mai trebuie? Da, hai băieții! Domnul profesor, ia sticla aia pe acolo. Că te-am căit cu ea. Ha, gata. Da, bravo, hai Filip! Tu, Filip, bravo, bravo, singur Filip! Singur Filip! Da, Domi! Domi, uite-te bă și în partea asta, Domi! Urcă Andrei și tu, Andrei! Și încearcă! Băi, minge medicinală, mă, Domi! Da, Filip, bravo, bravo, Filip, bravo, bine încercat! De așa trebuie să te arată aici? Hai, piticule, rămâi sus acolo, la linie! Mai jos, Andrei. Da, uite aici, Artur! Nu! Hai, Matei, hai, Matei, hai, Matei, hai, Matei! Așa, Matei, haide! Bravo, Artur! Urcă, Andrei! Capul sus! Gata, Andrei! Dar nu, tu nu ai urmat. Hai, Filip, apari! Uite-l! Haide, Andrei! Domi! Și...
Bravo, David, bravo, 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 copile, bună preluare. Hai, Filip. Direct, Domi! Direct! Direct! Fără să Hei! Hei! Da, Filip, da, Filip. Da, pun-o jos. Hai, Dom! Hai, Dom! Nico, lungul linie. Fără preluare, Nico. Fără preluare. Nu, coboară în centru. Nu, vezi că bea acolo. Hai, David, după el. Da. Hai, Andrei. Bravo. Singur, Filip, și... Domi, ieși în este, Domi! Hai sus! Bravo, Filip. Simplu, Artur. Bravo. Bravo. Hai, Filip, coboară, Filip, un pic. Simplu, Artur. Direct. Bravo. Bravo. Bravo, Artur. Da. Băi, David, nu te mai băga peste colegul tău. Lasă-l că e cu fața. Doi dintr-o lovitură. Da, bravo. Hai, Andrei, mai sus. Artur, Filip! Sus, Filip. Filip! Pune-i zonă liberă. Hai, piticule, și joacă. Și dă-mă, Andrei, la poartă. Bă, dar stai în picioare! Bravo, Andrei, de la Filip. Da. Bravo, hei. Da, coboară Artur. Da, coboară Artur. Hai, Noa! Simplu, Artur. Bravo. Filip. Bravo, Filip, foarte bine. Da, Artur. Simplu, Filip, că vine. Preluare. Bravo. Ia în față, Filip. Înainte! Hei. Da, bravo, Filip, bravo. Hai, Artur, bate! Mamă, mi-a faltat sub picioare. Da, pleacă de acolo, Filip, că bate Artur. Da, bravo, Filip, mai sus. Da, bravo. Filip, atacă spațiul liber aici, Filip. Bravo. Da, copii. Bate out. Tu, Filip, bați. David. Da, Andrei. și Andrei, vino și pleacă, Andrei. Și pleacă, Andrei. Da, joacă Artur. Ei. Hai, Filip. Ia uite, Artur. Nu mai merge. Urmărește. Haide, piticule. Simplu, Artur. Bravo. Da, coboară, Filip, coboară. David. Așa. Simplu, Filip. Simplu. Bravo. Și, hai mă, repede! Da, piticule. Da, iar am împins. Da, dacă nu merge Matei, jos sus. Hai, piticule. Tu, Filip, a ta e, Filip, a ta e. Da, Filip, urcă. Bravo, copii, bravo, Filip. Andrei, bravo. Urcă, Arfa! Mai repede! Uită-te, Hai, Andrei, accelerează. Bravo, și, hai, Noa! Bravo, Matei. Bravo, Matei. Ia-ți-o. Și. Da, bravo. Bravo, copii. Bravo, Artur, direct, Artur. Bravo, Artur, mai repede. Da, coboară Andrei, coboară Filip. Da, Filip, bravo. Să rămână la tine, direct, Artur. Bravo, urcă, Filip, că ai spațiu. Pasul mai tare, mai tare, pasul, Filip. Da, urcă, Andrei, urcă. Așa! Andrei, Ia o decizie. dau direct. Eram 3 contra 1. 3 contra 1. Uite după el! Hai, Filip. Coboară, Noa! Ajută-l pe Domi, Noa! Hai, Filip.
Hai mă, Andrei, nu merge, Andrei, era Filip liber. Du-te după el, Nico, du-te după el. Și pleacă Artur. Du-te după el. Hai, Andrei! Du-te după el. Acum, haide! Și centrează. David! Haide, băi, David. Haide, te rog frumos! Noua dreapta, rot atacant. Andrei, auzi, trebuie să bat repede! Uite, Filip. Da, Filip. Direct, Artur, da. Da, preluare că poți. Bravo. Hai, David! Nu, tu faci, Domi, dă-te mai înapoi. Atent! Dă-te, coboară, bărbat. Vezi că... Da. Hai să rămân la tine, Filip. Tu, Filip. Tu, Filip. Tu, Filip. Da, urcă, Andrei. Urcă. Direct. Bravo. Mâna. Bate Artur! Hai mă, motorete, unde e ăla? Unde ne ating? Joacă! Hai, David! Bravo, David, bravo! Dă-o, hai, uită-te! Hai că ne Fost oprins, bravo, Matei! Hai, Filip! Urcă, Filip! Da, direct, Filip! Bravo! Hai, piticule! Hai, David! Hai, mă, Andrei! Este David! Bravo, Artur! Calm! Hai, Filip, mai sus! Nu mai coboră atât, Filip! Filip! Pleacă cu omul de acolo, vino aici! Andrei, intră în centru un pic, Andrei! Hai, Filip! Bravo! Și mai departe! Mai departe! Bravo, Andrei! Hei! David! Hai, David! Haide, hai, Nadim! Ușor, aici, Nadim! Da, bate sus, Artur! Hai, bate pe Nadim, intră în centru și tu! Bravo! Hai, Nadim! Bravo, Nadim, la noi, Nadim! Ieși în el! Hai, mă, Andrei! Stai aproape de el! Hai, Nadim! Către centru, Filip! Filip, Da, către centru, mai sus, Filip, Artur. către centru, Filip! Hai, Andrei! Bravo, Nadim! Hai, Filip! Asta, hai, Andrei! Urcă, Filip! Domi, ai timp de preluare, ai timp de orice! Da, bravo, Filip! Hai, Filip, continuă! Nico, joacă lungul linii, direct. Joacă! Simplu, Artur! Bravo! Urcă, Andrei! Domi, atac! Dă-te înapoi! Hai, Andrei! Hai, Nadim! Gol! Înapoi, Nico! Da, bravo! Luca, ești Hai, ok? Andrei, intră! Luca? Fă-ți preluare! Fă preluare! Poți să dai fundaj? Fă preluare, Nadim! Dai fundaj? Luca! Hai, Nadim, bravo! Joacă, da! Fă zid, Andrei! Fă zid, Nadim! Hai, Filip, în zid! Filip, în fața mingii! Da, rămâi pe spate! Așa, Artur! Filip, ia acolo! Și vezi în cealaltă parte, Filip! Așa! Dă pe coașă. Și vezi, Filip, ești acolo, da? Urmărești! Urmărești! Bravo, Matei! Ieși! Bravo, Filip! Bravo, băieți! Ia-ți-o, Andrei! Așa, Nadim! Bravo, copii! Intrăm acum, da? Hai!
Așa, Nadim, om în spate, Andrei. Hai, Filip, în el. Ai răbdare, Matei! Matei! Ai răbdare, Filip, Artur, la mine un pic, beți o gură de apă. Ai obosit? Da, intră Andrei un pic. Hai, Darius. Bravo. Da, coboară, uite, om în spate, Darius, om în spate. Hai, Nadim, hai, Nadim. Oh, nu stai bine, Darius. Da, Nadim. Bravo. Sus! Ieși în el. Da, Matei, bravo, au de poartă, da, da, da. Darius! Nu mai intra în centru, Darius. Darius, la match. Da, Nadim. Hai, Darius. Hai, Darius, în el, simplu. Edi. Edi. Hai, Andrei, Matei. Stai în fața lui, Darius. Hai, Matei, repede aici! Acum repede trebuie să joc. Darius, stai în fața lui. Darius, vrei să joci mingea sau o lăsăm pe el? Intră. Hai, Darius, ce? Dă! Stai în fața lui, Darius. Oh! Urcă, urcă, Nadim, urcă! Bravo, Nadim, bravo, bravo! Da, bravo, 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 bună încercare, Edi coboară, Edi coboară. Da, Andrei coboară. Simplu, Edi, bravo, copile, pune-o jos, Andrei. Direct, bravo. Om în spate, Darius, om în spate. Darius, bravo, Edi, bravo. Hai, Nadim. Da, coboară, Darius, coboară! Edi, coboară! Edi, om în spate, Edi! Edi! Hei! Coboară! Luca! Sau nu, Nico intră în centru! Intră, Nico, în centru! Vezi să nu plece, Darius. Noa! Bine, hai, Armat! Bravo, bravo, coboară, Darius, coboară! Coboară, Darius! Dă-l, Noa! Coboară, Darius! Stai, Andrei! Hai, timp! Uită-te, Noa, uită-te! Da! Hai, Nadim! Hai, Noa, hai, Noa! Și! Hai, Noa! Bravo, bravo, coboară, Darius! Da, Matei, poți să oprinzi, Matei! Bravo! Hai, Darius, că la tine vine. Tu, Darius, ia-i fața, Darius! Hai, mă, Darius, și tu! Da, Matei, poți să oprinzi, bravo! Haide, centru! Da, hai, joacă, Matei! Da, da, Nadim, da, joacă! A fost de prima dată! Le-a dat peste picioare de a zăpăcit, n-ai dat nimic, la prima atingere de așa. Se poate așa ceva. Da, fă zi, Nadim, stai în zid, Nadim! Andrei, du-te în zid! Andrei, stai în zid cu Nadin! Mai sunt 5 minute, nu? Edi, rămâi în spate! Edi, du-te în spate! Hai, Matei! Nu vă feriți, copii, nu vă feriți! Da, bravo, bravo! Nadim, la mine, Edi, mergi în atac! Ai răbdare, Matei! Hai, Darius! Hai cu Edi, hai Edi, ai fața! Hai, Edi, da! Bravo! Totu! Totu! Mai tare pasul! Hai, Andrei!
Matei! Matei! Hai, Edi, în față! Hai, Darius! Bravo, bravo, bate Darius! Hai, Edi, aici, Edi! Hai, Darius, nu în el, Darius! Bravo, bravo, bravo! Ia... Edi, Edi, om! Bravo, Edi! Om în spate, Darius! Darius, rău! Bravo, copii! Luați om! Ai om, Darius, în spate! Vezi să nu intre, Edi! Bravo, bravo! Hai, Darius! Hai, Edi, urcă, Edi! Da, hai! Pleacă, Edi! Pleacă! Da, urcă, Edi, urcă! Bravo! Gol! Intră, Edi! Da! Dă la poartă! Dă la poartă! Da, vezi să nu plece Darius! Stai aproape, Andrei, de el! Sus! Da, a fost preluare, Edi! Luca! Urcă-l, bat! Hai, Edi, hai, Edi! Simplu, Artur, dă-i-o! Hai, Darius! Hai, Darius! Bravo, bravo! Ajută-l pe Luca! Ajută-l pe Luca! Nico, ajută-l pe Luca! În spatele tău! Dă-te mai înapoi! Da, încă o dată! Să nu pierzi! Nevăzut stai după el! Acolo trebuie Artur! Da, coboară Darius, coboară Darius! Mai repede! Nico, intră față! Vezi să nu intre Darius! Hai, Nico! Sau lângă ei! Herbat, herbat, herbat! Da, poți să o prinzi, Matei! Hai, Edi, cu Edi! Nico, în spatele tău! Bravo, Artur! Haide, atent acolo la om! Edi! Vezi să nu plece, Darius! Hai, Edi, în el! Da! Hai, Edi, sus, Edi! Sus, Matei, Matei, haide! la linie! Hai, Edi! Hai, Darius, tu! Urcă! Direct! Bravo! Hai, Matei, sus! Haide, Matei! Hai, Edi! Hai, mă, Edi, lăsăm să joace! Hai, Edi! Hai, Edi! Da, bate out, Andrei! Pleacă, Edi! Pleacă! Mai bate o dată, bag-o în teren! Bate în teren! Vezi că pleacă în dreapta, în spatele tău! Darius! Nico! Mai merge, că dormim! Nico! Hai, mă, Edi, mă! Hai, Edi! Bate, Andrei! Hai, Andrei! Hai la omul! Mai repede! Haide, Andrei, mai repede! Darius! Mai bate-mă o dată când a... Aoleu! Dă-i-o! Pleacă, Arbat! Hai, Edi, haide, nu mă opresc! Bate, Andrei! Atent, pleacă, Darius! Hai, Darius, hai, Darius! Vrei să vorbești, să te cerți! Joacă sus, Hai, Matei! Hai, Darius, stai și tu! Bine, Edi, bravo! Hai, mă, Edi, mai mergi cu ea un pic! Bravo, copii, bravo, bravo! Hai, Edi! Da, nu-i nimic, copii, nu-i nimic, nu-i nimic! Du-te, Arbat! Darius!